descoperi la clipul perfect. Salutare, prieteni, eu sunt Ofi și bine ați venit la un episod de GTA. Nu o să mai fac intro-ul, deci o să intru direct în GTA. Veni și acasă, ca de obicei, pentru că... De ce nu? Cum știți, luxuri am bombe, care nu scot pentru că mi-l bușesc cu roșii. Ca să nu mai lungesc atâta drumul, sar direct de aici. Aici n-am fost sărit. What the fuck, ce mașină ești pe ăsta? Eu pe asta, evident. O fi asta cât de cu bubuit, dar o duc la tuning. Să văd cum să tunez. Am mașinile faine care se tunează la păstrez. Bă, mi se pare că de asta e și BMW-ul, nu? Să știa că asta să se tuneze la fel. Dar total nu fac. Am un tonul de tot mașinile albe, nu sunt plăcut. Da, de asta e și BMW-ul. Îmi fac mașinile albe, deci îmi plac și culoarea aia. Înainte le făceam negru. Dar s-ar putea să fac negru. Pentru că am prima dată am așa taxi, da. Taxiul a făcut alb. Aia nu știu că s-ar dus la lumii. De-aia s-a sigur și tot. Sau la mine zi cu cereale, clar. Aole. Hai. Urcă, tata. Hai. Hai, urcă, hai. Hai, mămai. Hai, dacă s-ar da aici, să-mi bag cioaca. Să-mi bag cioaca! Dacă te gândești și ce vrei să mă aici. Da-te, mă, da. Hai să-mi se ducă de plăzit. Dacă e pentru asta, îmi ține că să bubuie până acolo, e perfect. Ce să vedem cum se tunează și mașina asta. Se tunează perfect asta. O să fac neagră. Suri. Vedem. Nitro. Mai bine la întâmplare. Avem aici bazarea să punem. Ori. Uri asta. Uite la Furii. Nu. Alfa. Furii, cred că sunt. Automat. Checkers in life, sometimes you make the wrong move and get jumped. If you make the wrong move and you want to advance, well, you're gonna capitalize on that. Some people are destined to make the wrong move. Gata, ne-am făcut BMW-ul și atunci am casă. Cred că acolo că se cei umoare sunt. Dacă se un checkpoint spre casă. Aici mai ai reportatul ca în garaj. Din Transilvania e. Hai că poți, hai! Ăla e. Uite știu cum parchează mașina. Da, mă, prost. Ia uite, îmi taie calea. Mă să băie de litru. Bă, îmi fac o recoră ca jocul ăsta întreagă. Și mai mare record mi-a bubuit că... Băi, dar doar ai voi și știu. Fie că să... Nu. Ești doar ai voi. Să și vreau. Coborâm pe aici. Dă pe drum.
Contra-calibrare. Nu se vede că bagă litru, dar asta chiar bagă. Hei! Asta e ca și la litru. Ah! Nu. Da, ce foarte rău. Ăsta vă înțeles că e cu paiul. Da, da. Mult mai de mers să-mi bag picioarele în casă. Dacă nu recomand să așa. Oh. Ce mașină e de că nu știu care e, nu știu. Adică de primar și să de primar mai... Ia mă, ce e. Deci, pentru jegul ăsta. Este mă, asta ce mașină e. Aduce un pic altă... Ia. Jegul. Băi, și-o prost pe înțelegare. Este mult, că aduce mult la Infernus. Asta e. Dacă asta e Infernus, dar mine de ajung nu vorbesc. Probabil și aveam Infernus în garaj. Că nici nu știam. Bă, ce că... Băi, Infernus. Da, mă dau mai cu mașini. Lăsa și Infernus în garaj și acum a urcat și în ăsta. Uite cu ce sari. Asta băieții, deci, cam atât pentru acest episod. Dacă mai vreți episoade așa scurte, nu uitați să nu apăsați butonul de like. Glumeam, apăsați-l. Iar noi ne revedem data viitoare. Ca de obicei, eu vă zic pa, pa!